Deja am greșit drumul, foarte aglomerat. Este puțin frigos. Am oprit să alimentăm. Am ajuns și la Horezu. 3 ore și 13 minute. Rămâneți aproape. Salutare tuturor, bine ați venit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Andrei, ea este Flori și astăzi mergem într-o aventură pe Transalpina. Așa că rămâneți alături de noi. Haideți la drum! Deja am greșit drumul. Ba da, te bagă și pe aici. Ne arată că face... Ai pus direct la Transalpina, nu? Nu. Nu? 2 ore până unde nu știm. Vom vedea. Am oprit să alimentăm și să ne alimentăm. Suntem pe Dealul Negru, la OMV, la Topolog. Și apoi ne continuăm drumul către Transalpina. Rămâneți aproape. Să luăm o apă mare, nu? Da. Am mâncat, am și alimentat și acum ne pornim iar la drum. Cât facem până pe Transalpina? Cât arăta? 3 ore și 13 minute. Am ajuns și la Horezu și deja începe să fie aglomerat. Mai avem aproximativ 2 ore până la lacul Oașa, deci rămâneți alături de noi. Să urcăm pe Transalpina. Sus se văd ceva nord, dar să sperăm că nu ne va ploua. Ne-am oprit pentru o mică pauză și este foarte plăcut afară, sunt 23 de grade.
Orat este pe partea cealaltă. Bine că nu am prins ploaie, măcar. Asta este cel mai important. Mi-am luat un hanorac. Este puțin frigos, dar este plăcut. Barajul Oașa, foarte frumos și aglomerat. Foarte aglomerat. Aventura noastră de pe Transalpina s-a încheiat, suntem pe Valea Oltului, mai avem până acasă în jur de 3 ore, dar până data viitoare nu uitați să vă abonați, să ne dați un like, un comentariu și aveți grijă de voi. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life.